Salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul episod dintr-o serie de Minecraft. Minecraft 1.2. Lumea se va numi Lumea cu Peripeci. O prețuire. Ăsta activ, ăsta e inactiv. Așa, să punem aici un sit la buleală. Ok, creează o lume nouă. What the fuck? Ce spawn? What? Ce? Ce? O secundă se ducă larg un pic. What? Ce pui? Ce? Ce chestia asta? What? Bă, mă duc acolo așa. Cine? Interesantă lume. Am știu de atât, dar hai bai, jucăm așa. Ok, să luăm după aici tot. Skinul meu mai minos. Ok, luăm așa. Așa. Asta. Luăm lemne, că avem nevoie mare de lemne. Și cred că aici deja mă voi stabili și eu, dar nu pot că n-am oi. Mă duc imediat să caut oi. Nu mă stabilez niciodată undeva până nu am oi. Wow! Bă, ce pământ e ăsta, mă? What the... Mă, ce... What the fuck? N-am mai așa eu în viața mea. Ce Minecraft 1.7.9? Zic. Serios? Ce? Nisip bro. Genial. Genial, e ăștia, bă, care a făcut Minecraft-ul, bă. Care a făcut 1.7.2, bă. Prima oară când încep această serie, când încerc acest mod nou. 1.7.2. Am dat în sfârșit de lume reală. Uite o oaie. Dar nu mi s-a părut. Nu fugi. Ok. Scă răgușit. Da. Uite o mină. Mă, parcă... Bă. Ce CD e asta? Că pare foarte cunoscut. Da, mă rog. Ok. Nu găsesc coi, se pare. Ia să vedem. Sunt păpașnic. Mă mira că nu-mi zice hangul. Asta am sfiintat. Bă, nu mă duc chiar acolo. Ok. Îmi pare că am pierdut și mina. Și am găsit alta. Lol. Uite găinuș. Mai multe găinuși. Mori, mori. Unde ești, fă? Mori. Asta mă mori imediat. Da, te-am spărat. Mori. Și tu mori. Oi, gata, mi-am terminat treaba aici. Ok. 4 ori. Pe care 3 vor fi moarte. Toate alea albe. Deci tu aia neagră scapi. Ai noroc. Gata. Uite aici și ne vom stabili, dar n-am nisip, nu? Undeva și puțin nisip măcar. Puțin sau apă sau ceva. Mă, uite aici e puțin nisip și apă. Cred că aici nu mă stabilesc.
Uitați, exact cum îmi place mie, fără nimic acum interesant. Nu așa de cine știe ce șmecherie, pălărie, nu știu ce chișet. Da, și vom începe căsuța, dar nu acum. Întâi vreau să mă duc pe laminat, să fac patul. Deci va începe mina. Iată, vedem crafting table. Ok. Crafting table, ei. Ce să trebuie să fac? Ok, pat. Una la bucată, pat. Ia să vedem cum... Măi, ciudat că se pune așa. The fuck? Am mai pus chestia asta, nu știu de nou. E prima oară când joc, am zis. Știi, ce dăuți. Ia să încep pe mine pentru că am nevoie mare de coal. C-O-A-L. Bine că n-am făcut X. Logic. Bine logic, băi, băieților. Este cel mai logic așa ceva. Facem așa. Astea nu prea avem nevoie. Ok, hai mă. Pickaxe, ok. Bun. Băi, de ce le-am aruncat? Și le vin încă. Să pune accesul, nu? Așa, păi nu, păi nu. Da, mai aici. Gata. No. Mai ușor. Bun. Am uitat să drumul la timer. Mă rog. Ies după speranțe. Mă cred că am destul pentru un furnal. Nu? Facem furnalul și cu asta încheiem și noi episodul. Furnal, de fapt furnal. O să pun așa, țac, țac. Și acum... Țac, țac. Mai știți? Ok, acum să mai minăm un pic, îl folosim tot pe ăsta. Nu. Nu, mă! Mai bine să mai fac un furnal. Îmi trebuie o piatră. 8 piatră. S-a înțeles ca o piatră, cred. Așa, urcăm. Bun, acum de facem un crafting în plus. Un crafting, un furnal. Furnalule, tu vei sta aici. Da, e perfect, se poate arde și toporul. Mai punem unul. Ok, cam atât cu acest episod. Eu am fost Skyper. Dacă v-a plăcut, să lăsați like-ul vostru. Iar dacă nu v-a plăcut, nu mă interesează. Pa!